Melodia asta acum, ce nu s-a auzit pe fața pământului, pentru toate curvele care au înșelat bărbații buni. Puteți să mă înjurați că nu mă supăr femeilor. Alea bune să trăiască, alea rele să știe unde vă duceți. Filmează, frate, o cruce să vadă și el unde se duce. Atât, gata. Aici vă duceți, fiți atenți. Și pentru cel mai mare Daniel Camaramanul, care fratele nostru și fratele a toți lăutarii, dedicație pentru toți colegii lui care au suferit în dragoste. Ești curvă numărul 1 de secolul 21. Fă-i curvă mese că te inima-n piept, mai trădată pe internet. M-am apucat de băut, că mai trădată pe Facebook. Mai făcut curvă să-ți bieri, ce mai trădat pe Messenger. Mai frate, eu ce făceam pe deșteptul, ce-ți mai plăteam internetul. Ți-ai găsit un babalec, curvă mai uitat de mult. Erai o curvă săracă, te purdai în bluș și geacă. Curva din secolul 21, așa se numește, fraților. Ia auzi. Măi, curvă, te-am scos cu capul lume și ți-ai bătut joc de mine. Toate curvele-s perverse, să face că-i stuvardeze. Vorbește pe internet și-și caută frunte deștept, te lasă cu rană în piept. Și mai am o strofă și gata. Hei, curvă, ești frumoasă, jegoasă. Credeam că ești credincioasă, dar ai fost curvă jegoasă. Ești curvă numărul 1 din secolul 21. Hei, m-ai făcut curvă să-ți bier, m-ai trădat pe Messenger. Ți-ai găsit un babalec și tu m-ai uitat de mult. Nu ți-ar mai da Domnul bine, că ți-ai bătut joc de mine. Va urma, Sorine, nu? Normal, tată, s-a făcut melodia asta. Dar va urma altul. Toate femeile curve, alea bune să trăiască, alea lante, uitați unde vă duceți. Deci Sorin m-a anunțat că vă duceți în rai. Să știe. Vă duceți la dracu acolo.